Unul dintre cele mai importante altare musulmane, considerat Mecca din Asia Centrală, este format din case, mausoleu, două moschei, Muzaffar Khan definește prima filmare, un sanctuar, un bazin, o fântână, un minaret, madrasa și o clădire, tocmai ați văzut-o, concepută special pentru adunările unei frății sufite. Musulmanii respectă, cunosc și venerează marele teolog din secolul al XIV-lea, fondatorul ordinului Sufi, Naqshbandia. Naqshbandi l-a povățuit pe Amir Temur. De 32 de ori a mers în pelerinaj la Mecca, se adresa oamenilor pentru ca aceștia să dea dovadă de modestie, respingând totodată luxul. Filozofia lui se baza pe principiul inima cu Dumnezeu, mâinile la lucru. Rămâne circumscris interesului dumneavoastră să așezăm discuția despre centrul vieții religioase a acestei doctrine, iubirea reciprocă dintre Dumnezeu și oameni. Nefiind de acord drept consecință cu ideea potrivit căreia divinitatea este inaccesibilă.